Seria Regăsirea puterii interioare, compromisurile și alegerile greșite, prețul autoabandonului. Episodul 5. A te alege pe tine. Reconstrucția după autoabandon. Există o clipă în viață în care înțelegi fără urmă de îndoială că nu ai fost niciodată prea mult. Ai fost doar în locul unde ai fost primit prea puțin. Nu a fost vina ta că ai iubit. Nu a fost vina ta că ai sperat. Nu a fost vina ta că ai văzut potențial. Nu a fost vina ta că ai crezut în oameni. Dar este responsabilitatea ta să nu te mai abandonezi pe tine. Iar în momentul în care te alegi din nou, se întâmplă ceva miraculos. Sufletul revine la locul lui. Reconstrucția începe cu un adevăr simplu. Nu mai vreau să mă pierd pentru nimeni. A te alege pe tine nu este egoism, e maturitate, e viață, e vindecare. Spunând acest adevăr, îți înapoiezi ție ceva ce ai oferit altora fără măsură. Loialitate, respect, grijă, prioritate. Sinele tău respiră pentru prima dată după mult timp. Reconstruirea înseamnă să-ți iei înapoi vocea. Vocea pe care ai redus-o ca să nu deranjezi. Vocea pe care ai înghițit-o ca să păstrezi o iluzie. Vocea care a spus e ok deși nu era. Vocea care a tăcut pentru pace, dar a făcut război în interiorul tău. A te alege înseamnă să spui ce simt contează, ce vreau contează, eu contez. Și lumea se reașează. Reconstruirea înseamnă să-ți întorci energia către tine. Toată energia pe care ai direcționat-o spre oamenii disponibili, situații dezechilibrate, relații neclare, conexiuni pe jumătate, speranțe obositoare, se întoarce acum în tine. Ca un râu care revine la izvor și începi să simți putere, vitalitate, inspirație, claritate, prezență. Nu pentru că ai primit ceva nou, ci pentru că ai încetat să pierzi. Reconstruirea înseamnă să-ți redefinești standardele. Ceea ce acceptai înainte nu mai este posibil acum. Nu mai poți să fii tratat superficial, să fii ignorat, să fii o opțiune, să fii în competiție, să fii aproape suficient, să te rogi pentru atenție, să demonstrezi că meriți loc în viața cuiva, să nu primești reciprocitate. Omul care se alege pe sine nu mai acceptă jumătăți de măsură, nu din aroganță, ci din claritate. Eu nu mă mai micșoresc pentru nimeni. Reconstruirea înseamnă să-ți asculți intuiția înainte de dorință. Intuiția îți va vorbi diferit acum, mai ferm, mai limpede, mai repede, pentru că ai învățat lecția. Ori alegi adevărul interior, ori vei fi din nou rănit de propria negare. Omul care se alege pe el nu mai ignoră avertismentele sufletului. Asta este maturitatea emoțională supremă. Reconstruirea înseamnă să devii omul care nu mai caută iubire, ci o atrage. Atunci când te alegi pe tine, te întorci în axul tău, devii sigur pe cine ești, radiezi autenticitate, nu mai negociezi cu durerea, nu mai ceri, nu mai forțezi, nu te mai micșorezi și universul îți aduce oamenii potriviți, situații clare, relații reciproce, conexiuni profunde, iubire adevărată, pentru că ai devenit omul care poate primi tot ce a dăruit. Adevărul final, a te alege pe tine nu este actul final al vindecării. Este începutul vieții tale reale. Nu te-ai pierdut degeaba, nu ai rătăcit degeaba, nu ai suferit degeaba. Ai învățat lecția supremă. Nimeni nu mă poate abandona cât timp eu nu mă abandonez pe mine. Și cu acest adevăr, drumul tău se schimbă pentru totdeauna.